Stați un pic. Facem așa. 1, 2, 3, fetele strigați. 1, 2, 3 și băieții strigă. 1, 2, 3, toată Vâlcea strigă. Bugata asta merge pentru frații mei. 1, 2, 3, fetelor strigați. 1, 2, 3 și băieții strigă. 1, 2, 3, toată lumea strigă. Bugata asta merge pentru frații mei. Doi ori te întrecură, oltul înainte și înapoi. Mi se zice, mi-l te leagă foaie verde de trifoi. Foaie verde la Red Bull, că dacă eram la școală chiar aici făceam old school, no. Nu mă ascultă nimeni chiar aici când dau. Mi se zice, mi-l te leagă și m-am oprit ca să beau. Beau doar apă H2O, ca să o dau și la mișto. Faceți gălăgie chiar acum aici zic eu, bro, oh. Original la microfon să dau cu rima, ca să iasă iar din prima și merge ca aspirin. Dacă doare capul indiferent, că te ia și da cum mi se zice, mi te leagă și nu stă scut pe placul tuturor. Dau cu pace de aici în viitor. Lacrimele, frate, zici că am motorul de tractor la mine. Așa că dacă-ți place ca să fac eu rime, fă gălăgie, gheață fila înălțime. Zic 1, 2, 3, fetelor strigați. 1, 2, 3 și băieții strigă. 1, 2, 3, toată Vâlcea strigă. Bugata asta merge pentru frații mei. Zic 1, 2, 3, fetelor strigați. 1, 2, 3 și băieții strigă. 1, 2, 3, toată Vâlcea. Alice Stoianovici, frate, ce ai pentru el? Faceți gălăgie pentru Alice Stoianovici, wow, wow! Ăștia sub Carpar, în direct la Râmnicu Vâlcea. Zic acum pofelir. Aici zici că suntem la Vâlcea României, oh. Adică dau iar în direct cu vocea. Mi se zice mil și semăn cu portavocea, că vocea mea se aude de aici până acolo. Am microfon, nu prea-mi place să dau solo. Și dacă vorba umblă, noi nu ne oprim. Faceți gălăgie, Vali, umbră, MC Bim. Zic 1, 2, 3, fetelor strigați. 1, 2, 3 și băieții strigă. 1, 2, 3, toată Vâlcea strigă. Bugata asta merge pentru frații mei. Zic 1, 2, 3, fetelor strigați. 1, 2, 3 și băieții strigă. Și pentru că vocea se ducea, vă mulțumim, Râmnicu Vâlcea. Pica, frate, Neapă din Constanța, Comistor, reprezentă București, brigada, poliție din Cartier.